Dă-i. Cum e? Nu te duce în soare, eventual întoarce spre dreapta. Cealaltă dreapta. Zboară bine din prima? Da, zboară fix. Motoarele sunt suficiente pentru el? Mi-a fost teamă un pic că sunt cam mici. Să ne iertați. Și care e limita? 40 de ani. Nu știu, și avionul se mișcă relativ repede. Hai noroc, sănătate. E probabil că ăla că e de mică folosință, știi? Știu. Nu Florin să lasă zbrapă ăla? Să zic că au făcut niște scări cu ăla mare. Cu Iacu? Da, cu Iacu. Normală, dar chiar un pic, da? Bine, un pic amară. Crezi că i-ar trebui niște diedru?
El va te ajuta ca planar, dar... Stabilitate. A, nu i-am dat drumul la... Nu? De 5 minute asta mai zboară jumătate de oră. Tu simți că a slăbit? Deci a rezistat la un loop? Da, l-am făcut cu știrele, am făcut chiar măsură. Adică când vine cu galben, e suficient de contrastant? Da, da. Și nu l-am luat de la început. Da? Merge, bro.